Suntem aproape 1 aprilie. Dacă noi abia ne gândim la plan, asta înseamnă că el poate fi implementat în practică în iunie, da? Când campania de primăvară e ratată. Noi am recomandat, înainte de ședința Consiliului Suprem al Securității, cum se numește acolo, am recomandat foarte clar ce trebuie făcut. Da, avem planificați în buget acest 1,5 miliarde de lei pentru fondul de susținere a producătorilor agricoli. Acolo sunt mai multe direcții, inclusiv subvenționarea procurării de tehnică agricolă, diferite investiții care sunt absolut necesare, dar considerând specificul acestui an, aceste mijloace trebuie de orientat urgent spre susținerea propriu-zisă producerii, da? Diferite, cereale sau ce producem noi, diferite produse. Deci asta în primul rând trebuie făcut și asta e un lucru tehnic care se poate făcut rapid. Nu trebuie planuri și coordonări cu femeii și cu toți patronii care mai avem. Deci asta repede se face, repet, primăvara trece deja, o lună trecut. Aici este important. Acum despre reticența asta în privința cotelor, accizilor și TVA pentru carburanți. Eu niciodată nu am susținut în condiții normale de a îmbla spre modificare pe parcursul unui an bugetar a unor cote sau altor. Dar noi acum avem o situație absolut anormală, când prețul motorinei a crescut de la 15 la 27 într-o perioadă foarte, foarte scurtă de timp. În sau pe fondul problemelor care se întâmplă acum și pe fondul unui risc de criză alimentară, noi trebuie să înțelegem că, da, sunt tabu în comportamentul nostru, dar sunt momente care trebuie să fii mai flexibil. Mai ales că veniturile pe care noi le percepem la vamă, de la importul de benzină și motorină, cresc cu mult mai substanțial decât cele planificate. Pentru că a crescut de la 500, de exemplu, dolari tona de benzină la 900. De la 1 ianuarie a crescut și accizul. Deci veniturile respective cresc esențial. În asemenea condiții, tu înțelegi că tu vrei o povară suplimentară pe agricultură. Am venit și cu niște calcule, considerând volumul de import de benzină și motorină în țară, dacă se păstrează aceste cotații, bugetul va primi 1,700-1,800 în plus de pe umerii transportatorilor și agricultorilor. Deci, respectiv, dacă, și am venit cu propunerea, de diminuat până la 1 iulie, de exemplu, cota accizului și cota TVA-ului pentru motorină, cel puțin. Da? Nu va aduce această pierdere la buget. Vom rata niște venituri suplimentare, dacă să ne uităm strict o modă, cum se zice. Dar, de fapt, acesta este un suport tuturor agricultorilor și transportatorilor care ar elimina și diferite sau posibile scheme de corupție, de distribuire acestor mijloace pe principii neoneste și tot așa mai departe. Deci este o măsură care se impune acum urgent, nu trebuie să faci plan pentru asta și care nu va lovi în buget, dar va acorda un suport suplimentar agricultorilor. Eu pot să presupun că nu au girul sau nu au permisiunea fondului ca să facă acest lucru. Bine, dacă guvernarea crede că în toamnă, când, Doamne ferește, putem rămâne fără ce pune pe masă, cum se exprimă ei, fondul va fi responsabil, bine, dar nu e așa, nu, doar înțelegem, până la urmă, guvernul va trebui să răspundă pentru această inacțiune. Repet, planuri de acțiuni și strategii sunt foarte bune, dar ele se fac un an înainte de procese. Altfel, noi acum pregătim căruța pentru iarnă sau invers.